De la Ivan cel Groaznic la Stalin și Vladimir Putin, conducătorii și-au ocupat de multă vreme locul în apogeul autorității politice rusești, Kremlinul. Dar este mai mult decât un simbol al puterii, consideră Ștefan Degi pentru Deutsche Welle. Flancat de Piața Roșie cu catedralele sale cu cupole aurii, imensele ziduri roșii ale Kremlinului se înalță peste râul Moscova. Din timpuri imemoriale, impunătoarea clădire a fost un punct central al istoriei Rusiei și sediul conducătorilor ruși. Kremlinul este întruchiparea Rusiei, spune istoricul britanic Catherine Meridal. Reprezintă puterea de stat. Când președintele Rusiei, Vladimir Putin, a primit oaspeți pentru discuții de criză înainte de începerea războiului din Ucraina, lumea a fost uluită să-i vadă pe președintele francez Emmanuel Macron și pe cancelarul german Olaf Scholz, așezați la capătul opus al unei mese albe, vaste și opulente. Expert și istoric al Rusiei, Meridal scria în 2014 lucrarea Fortăreața Roșie, o carte despre 500 de ani de putere la Kremlin, de la Ivan cel Groaznic la Vladimir Putin. Măreția și dimensiunea Kremlinului aveau un scop. Palatele țariste ale Kremlinului urmau să fie mai mari și mai impunătoare decât orice altceva în Europa. Era o arhitectură a intimidării. La fel ca predecesorii săi, actualul conducător de la Kremlin, Vladimir Putin, știe să folosească acest complex în beneficiul său, impresionând cu holurile și candelabrele sale strălucitoare, spune Meridal. Este adevărat că țarul Petru cel Mare și-a mutat sediul guvernului de la Moscova în noul Sankt Petersburg, de la Marea Baltică. Dar Kremlinul nu și-a pierdut niciodată atracția pentru conducătorii Rusiei. Scriitorul de călătorii și diplomatul francez, marchizul Astolf de Custin, a văzut un monument satanic, o recuzită pentru tirani, în complexul de clădiri din Moscova. Custin făcuse o lungă călătorie în Rusia în vara anului 1839 și a pictat o imagine a guvernării autoritare. Despotismul suprimă dezvoltarea liberă a oamenilor, scria marchizul. Toți sunt servitori și mai ales față de străini devin precauți și secreți. Marchizul Custin și-a explicat observațiile făcând referire la primul mare imperiu țarist al Rusiei. Petru I și Ecaterina a II au dat lumii o lecție mare și utilă, pe care Rusia a trebuit să o plătească. Ne-au arătat că despotismul nu este niciodată mai de temut decât atunci când vrea să creeze bine, căci atunci crede că își poate justifica cel mai mult acțiunile scandaloase. Dacă ar fi fost Custin în viață pentru a comenta războiul lui Putin din Ucraina în 2022, critica lui ar fi putut fi la fel de negativă. Dar pe măsură ce marchizul francez a călătorit prin Rusia, el și-a declarat admirația pentru metoda originală de construcție rusă a Kremlinului, care avea în vedere nevoile rusești și pe care, prin urmare, maestrii constructori ai Rusiei ar trebui să o urmeze ca exemplu. Pentru Catherine Meridal, Biserica Ortodoxă Rusă a asigurat întotdeauna coeziunea într-un Kremlin adesea divizat politic. Ca urmare a invaziei mongole, liderii Federației Medievale Libere a Rusiei Chievene, Rusia de astăzi, Ucraina și Belarus s-au mutat în Kremlin în secolul al XIV-lea. Acolo a fost construită o biserică care mai târziu avea să devină Catedrala Adormirii, cu cupola de aur, cunoscută și sub numele de Catedrala Adormirii Maicii Domnului, care a făcut Biserica Ortodoxă prezentă pentru totdeauna în Kremlin. Putin a folosit această legătură în avantajul său, ca niciun alt șef de stat de la țari, spune Meridal. Se roagă public, aprinde lumânări, ține legătura cu patriarhul.
Multă vreme, Kremlinul a rămas reședința țarului. Abia în 1918, odată cu răsturnarea țarului și ruperea de autoritatea Bisericii Ortodoxe, vechea cetate a devenit din nou centrul puterii. Apoi, bolșevicii au cucerit-o. Și ulterior, liderii comuniști și-au amintit avantajele Kremlinului, deoarece este o icoană culturală, precum și o fortăreață care protejează de atacuri și asasinate și de pandemiile mortale din timpul războiului civil. Lenin a scăpat de holeră și de febra tifoidă aici, precum și de gripa spaniolă. Avea propria sa cameră de dezinfecție lângă dormitor. Putin a învățat multe de la Lenin în acest sens, spune Meridel, pentru că intră în panică să nu se infecteze. Succesorul lui Lenin, Iosif Visarionovici Stalin, a fost de asemenea precaut. După uciderea unui acolit, s-a adăpostit acolo. Temându-se de o tentativă de asasinat, el și-a aruncat vechii camarazi din Kremlin. Stalin nu mai avea încredere în nimeni. A început vremea epurărilor și a marilor încercări spectacol, o vreme a terorii. Prin interzicerea Organizației pentru Drepturile Omului, Memorial, Putin suprimă în mod deliberat memoria crimelor lui Stalin, spune Meridel. Conducătorul de la Kremlin se vede în continuare a marilor conducători ai Rusiei, în primul rând Ivan al IV-lea sau Ivan cel Groaznic și Petru cel Mare, tot tiran. Actualul autocrat rus nu are decât dispreț față de reformatorul Mihail Gorbaciov. Putin îl consideră responsabil pentru sfârșitul Uniunii Sovietice. Dar, de fapt, dezghețul lui Hrușciov și glasnostul lui Gorbaciov au adus din nou Kremlinul mai aproape de oameni. Adevărata cotitură a venit în 1991. După tentativa eșuată de lovitură de stat împotriva lui Gorbaciov și Boris Elțin, Elțin s-a mutat la Kremlin. Pentru o scurtă perioadă de timp, doi președinți au ocupat funcții în paralel. Dar Uniunea Sovietică a fost istorie, iar Kremlinul din nou centrul Rusiei. În mai 2000, Putin a devenit președinte pentru prima dată. În timp ce cupolele aurii strălucesc de-a lungul râului Moscova, clopotnița albă a lui Ivan cel Mare se ridică deasupra tuturor celorlalte biserici și palate. Deasupra tuturor e arborat steagul Rusiei. La exterior, Kremlinul pare foarte puternic, dar în interior există pericolul de a te pierde complet, după cum a spus Meridel pentru Süddeutsche Zeitung. Când ai înlăturat toate criticile, ești prizonierul propriului tău ego, spune acesta. Anturajul doar repetă ceea ce Putin vrea să audă. Este persoana cea mai bine păzită din Rusia. Nu vom scăpa de el atât de repede.